Bună seara, dragii mei! Poeta Floarea Duțulescu ne propune poezia Fluturi la țărmul unui suspin. Cu aripi de zefir m-atingi prin lanuri de cicoare, plutind în dans amețitor sub agonii solare. Decriptăm misterul mării cu perlele în scoică, blând, inefabil și angelic la sânul ei de doică. Necontenit freamătă valul, melodios suspin, se înalță fluturi de iubire prin aerul divin. Sinfonic cânt de ciocârlii răpește a lumii mare, sculptând sirene de opal cu trup albit de sare. Și din adâncuri curcubee de platină se înalță picuri flori de fericire pe întinderilor față, rotind în cercuri de afane tăceri mă stăpânesc, învăț zborul spre înălțimi la brațul ce-l iubesc. Condori răpiți de anotimpuri purtați de-a verii floare, peste oceanul de lumină ne avântăm spre soare. Mai albi ca neaua cea dintâi, toți nuferi înfloresc, cu mantii pline de culoare zările îmblânzesc. De atâta drag, cuvinte tandre, abia șoptit în murmuri, iar ploapele se zbat fragil sub dulcele săruturi. La pieptul tău mă simt un înger pictat ca de icoane, doi fluturi albi prin univers cu aripi diafane. Floarea Duțulescu pentru voi, fluturi la țărmul unui suspin. Mulțumesc, dragii mei, să aveți, ca de obicei, o seară minunată. Pe curând!